și bun venit pe platforma Vitulcas Homeopathic Community. Sunt Adriana Sârbu, medic homeopat, diploma holder a Academiei Internaționale de Homeopatie Clasică din Alonisos și astăzi vă invit să ne fiți alături la un interviu, o mică discuție despre homeopatia clasică. Pe această platformă veți găsi numeroase informații legate de homeopatia clasică, atât în limba română cât și în alte limbi. Și vă invităm să ne urmăriți. Și ne-am gândit, ca să fie o discuție cât mai frumoasă și mai atractivă, să numim această discuție Homeopatia, o mină de aur. Și este o surpriză pentru dumneavoastră cine este alături de noi. Este un medic profesionist din România care practică medicina de aproape 30 de ani și care practică homeopatia clasică de mai bine de 10 ani. Este diploma holder a Academiei Internaționale de Homeopatie Clasică, este medic epidemiolog și ocupă funcția de director medical în cadrul unui mare spital de psihiatrie din România de peste 12 ani. Să-i spunem bun venit doamnei doctor Sabina Negruț. Mulțumesc! Mulțumesc pentru invitație! Mulțumim mult că ne ești alături astăzi, Sabina. Îmi permit să-ți spun așa, pentru că suntem prietene și ne știm de foarte mult timp. Și aș vrea să deschidem discuția noastră despre povestea ta, drumul tău spre Alonisos. Cum ai ajuns la Academia Internațională de Homeopatie Clasică din Alonisos? Ai spus bine poveste, pentru că drumul a fost destul de lung. Și aș da timpul înapoi cu circa 7 ani înainte de a ajunge în Alonisos. Pe atunci auzisem de homeopatie, dar am făcut cunoștință cu ea în calitate de pacient. Atât eu cât și familia mea am avut nevoie la un moment dat de tratamente homeopatice. Așa că am apelat la un homeopat, ne-am tratat cu succes, am fost invitată chiar să particip la cursuri, să mă înscriu, dar am amânat și cred că din două considerente. Pe de o parte, pentru că homeopatia mi se părea o medicină alternativă mult prea marginalizată și puțin mediatizată. Așa încât mi-am zis, nu e destul de mediatizată și cunoscută ca să fie și cu adevărat benefică. Pe de altă parte, mă apropiam de 40 de ani și credeam că este prea târziu. Prea târziu pentru a mai investi în cursuri, pentru a merge la cursuri, pentru a aloca timp pentru asta. Mi-am spus că ar durea prea mult și ca să ajung un bun profesionist în domeniul homeopatiei. Și probabil că foarte mulți din colegii noștri gândesc așa, și chiar și pacienții. Nefiind foarte mediatizată, nevorbindu-se prea mult nici la televizor, lumea crede că nu este atât de importantă. Au trecut 7 ani, timp în care de mai multe ori am ajuns la homeopat, până într-o zi când o verișoară, farmacistă, m-a sunat și mi-a spus: începe cursul de homeopatie din nou, la Timișoara. Ce să fac? Să te înscriu? Uite, pot să te înscriu, depun cererea. Da, i-am zis așa într-o doară și am zis, o să văd ce fac. Dacă îmi place, rămân, dacă nu o să-mi placă, o să mă retrag. Și m-am scris. A venit și prima zi de curs. Sigur că a fost un curs introductiv, în care am făcut prima oară cunoștință cu noțiunile de homeopatie. Și vreau să mărturisesc că după prima zi de curs am regretat toți anii în care am amânat înscrierea.
ani pe care îi consider iremediabil pierduți. Am parcurs câteva luni din primul an de curs la Timișoara, am întâlnit profesori extraordinari care ne-au vorbit despre Academia Internațională de Homeopatie Clasică din Alonisos, ne-au vorbit despre profesorul George Vitulcas. Am avut mare încredere în ce spuneau dumnealor, așa că în același an m-am înscris la cursurile Academiei Clasice. În vara lui 2014 am ajuns în Alonisos. Când am ajuns și am venit în contact cu profesorul Vitulcas și cu alți lectori, mi-am dat seama că homeopatia este o mină de aur, așa cum ai spus în titlu, este o mină de aur care și-a deschis porțile și sunt gata să intru, să o descoper. Foarte frumos traseu. Deci, practic, ai ajuns în Alonisos în 2014, în vara anului 2014 și mă gândesc că nu singură, alături de... Alți colegi, sigur, alți colegi de la Timișoara cu care am început cursurile de homeopatie și nu numai, unii terminaseră cursurile de homeopatie în România. Am mers în paralel. Cursurile de vară din Alonisos mergeau în paralel cu cursurile din România, în vederea obținerii competenței. Cursurile de competență. Practic, la Alonisos au ajuns medici homeopați din România, din mai multe centre universitare din țară, nu doar din Timișoara, de acord? Da. Iar pregătirea acestora a fost diferită, în sensul că unii erau cu competența terminată de mult timp, alții cu competența abia la început, precum ai povestit. Ca mine, da, eram începătoare. Vă mărturisesc că inclusiv eu, când am fost la Alonisos, eram începătoare ca și Sabina și am avut șansa să învăț homeopatia clasică direct de la Academia Internațională de Homeopatie Clasică din Alonisos. Și aș vrea să o invit pe Sabina să ne spună ea cum i s-au părut aceste cursuri, pentru că Sabina, tu ai avut șansa să vezi cum se predă în România homeopatia și cum se predă la Academia Internațională de Homeopatie Clasică. Așa este. În România am parcurs ABC-ul homeopatiei. În Alonisos am consolidat. Și spun asta pentru că, venind în contact cu prelegerile profesorului Vitulcas, cu modul dumnealui de expunere, cu prezentările de caz deosebite, am simțit că am ajuns la filonul de aur al homeopatiei în Alonisos. Și cu fiecare zi pe care o petreceam acolo, simțeam cum ating acest aur și mă bucur de el. Dânsul avea un mod deosebit de prezentare, de predare. Făcea ca remediul să fie ceva viu. Îl transforma într-un personaj care evolua în fața noastră, cu mai multe fațete, în toată complexitatea lui. Așa încât, acum când practic și mă aflu în fața unui caz, de multe ori suprapun cazul meu peste imaginea prezentării, imaginea câștigată la momentul cursului în Alonisos. Și dacă acea imagine seamănă foarte mult cu cazul meu, am șanse să prescriu corect. Cursurile dumnealui erau lipsite de plictis, nu erau plane, nu erau aride. Fiecare cuvânt, îmi amintesc că fiecare cuvânt trebuia notat, era prețios. Trebuia notat, trebuia reținut. Și ne luptam cu asta, toată lumea scria, toată lumea căuta să rețină cât mai mult. Am căpătat un bagaj
bogat de informație și de cunoștințe. Când am ajuns ca să putem compara, când am ajuns la examenul de competență din România, mi s-a părut atât de ușor, mi s-a părut floare la ureche. La scurt timp am dat și Floare la examenele. ureche comparativ cu Cu examenele ceea- din Alonisos. Așa este, dar și pentru că devenise totul mai ușor datorită bagajului de cunoștințe câștigat în Alonisos. Așa este, comparate examenele și cu cele din Alonisos, a apărut foarte ușor în România. Aș vrea să mai spun aici că pe lângă cursurile deosebite, care trădau experiența de ani de zile a profesorului Vitulcas, m-a impresionat și personalitatea dumnealui și am remarcat simplitatea și smerenia, dar o smerenie în fața miracolului vindecării. Era conștient că vindecarea este un miracol pe care îl produce corpul. Fiindcă Dumnezeu a pus în noi acele mecanisme de vindecare pe care le stimulăm cu remediul homeopat. Și organismul nostru face totul mai departe. Dumnealui era conștient de acest lucru și era smerit în fața acestui miracol. Ne vorbea mereu despre vindecare ca miracol. Aș adăuga și modul de organizare al cursurilor la Academie, peisajul mirific din jurul Academiei. M-am întors după anul întâi la serviciu. M-am întors după 3 săptămâni petrecute în Alonisos și mi-amintesc că mă observau colegii și îmi spuneau: arăți foarte bine, arăți senină, luminoasă, spune-ne și nouă unde ai fost în concediu ca să mergem și noi acolo. Le spuneam că am fost la cursuri de câte 8-9 ore pe zi, inclusiv sâmbătă și duminica. Și nu le-a venit să creadă. Au spus că nu te crede. Spune-ne unde ai fost ca să mergem și noi. Deci, iată, se confirmă faptul că era o atmosferă relaxantă la cursurile din Alonisos. Era o materie densă, era o informație multă, dar o captam cu toată plăcerea și cu toate celulele corpului meu, aș putea spune. Și lucrul acesta se întâmpla și la colegii mei. Asta am putut să văd. Exact, și asta pot și eu să confirm. Faptul că efectiv nu ne doream să mergem la plaja minunată din insula Alonisos, la apa aceea superbă, la decorul natural absolut minunat, pentru că nu ne permiteam să pierdem un cuvânt al domnului profesor. După atâtea ore de stat în bancă și luat notițe, nu ne doream decât să vină și să înceapă ziua următoare ca să aflăm și mai multe și mai multe de la dânsul. Și într-adevăr, așa cum spui, Sabina, modul dânsului de predare absolut unic ne făcea să nu ne simțim obosiți, pentru că dânsul niciodată nu citea slide-uri, nu ne dădea informații aride, cuvânt cu cuvânt, nu era obositor, totul era exemplificat și personificat în diverse situații patologice întâlnite de dânsul, astfel încât informația puteam să o absorbim ușor și să ne facă să ne dorim să începă o nouă zi pentru a învăța și mai multe. Așa este. Confirm. Și pentru că nu dorim să fie o discuție foarte lungă, și pentru că ești medic homeopat cu experiență, aș dori să ne spui câteva exemple, măcar unul din cazurile care ți-au rămas în memorie ca cazurile vindecate, reușite ale experienței tale profesionale.
Am foarte multe cazuri deosebite. Timpul nu ne permite să trec în reviste prea multe. Mi-amintesc de începuturile mele. Atunci pentru prima oară am fost uimită în fața cazului copilului meu. Chiar copilul meu a fost în situația în care suferea, dar nu știu, nu-mi dădeam seama ce are, vărsa atât de mult încât s-a mutat în baie, pur și simplu, și a pus păturica în baie, avea vreo 10 ani băiețelul, și a pus păturica în baie lângă toaletă, spunându-mi: mamă, trebuie să stau aici pentru că îmi vine mereu să vomit. Și ca să nu murdăresc patul, mai bine stau aici, când îmi vine vărs și gata. Sigur că fiind la început, căutam remediu. Nu aveam experiența de acum. Și până am căutat, până am citit, până m-am convins că este remediul potrivit, a trecut ceva timp. Copilul zăcea efectiv pe păturică, era palid și din când în când vărsa. Orice mamă, și a venit și miezul nopții, orice mamă ar fi sunat la ambulanță, probabil. Eu m-am încăpățânat să găsesc remediul corect, pentru că știam că dacă îl găsesc, copilul se va vindeca și foarte repede. Lucru care s-a și întâmplat. I-am pus 3 granule în gură și nu au apucat să se topească, că îl văd ridicându-se de pe păturică, mă îmbrățișează și îmi spune: mulțumesc, mamă, că m-ai vindecat. Își ia păturica și se mută în pat, în dormitor. Și zic: ce faci? Spuneai că îți vine să vomiți și că ar trebui să fie aproape de toaletă. Nu mai vine. Sunt bine. A dormit și după 2 ore mi-a cerut mâncare. I-am oferit mâncare și nu se mai oprea din mâncat. Și am zis: te rog, nu exagera. Știu că ești mai bine, dar hai să nu exagerăm. Pe mine m-a impresionat cazul lui și mi-a rămas în minte, îl povestesc oricui cu plăcere. Și ar mai fi cazuri, dar dăm voie să spun că soțul meu este medic veterinar și de multe ori a apelat pentru pacienții lui la mine, la tratament homeopat. Un caz scurt care m-a impresionat. Era vorba de un vieruș, adică un porc așa de vârsta adolescenței, nici porc bătrân, dar nici purcel, dar era de rasă și ținea foarte mult. Spunea că este foarte valoros, dar că de 3 zile nu mănâncă și zace întins, probabil că are și febră. Bun, zic, și spunem și alte simptome. Nu știu să-ți spun mai mult, atât am văzut la el. În cazul ăsta nu știu ce remediu să-i dau. Atunci soțul meu zice: ce să fac? Va trebui să-i dau un antibiotic. Un antiinflamator. Și își pregătește, îl văd cum își pregătește seringa cu o soluție albă și pleacă afară, în ideea de a-i face injecția. Nu trec 3 minute și se întoarce. Se întoarce cu seringa intactă, adică nu făcuse injecția. Și îl întreb mirată: dar ce s-a întâmplat? Nu i-ai făcut injecția? Nu, că nu m-a lăsat. Nu m-a lăsat. În momentul în care m-am apropiat de el și am pus mâna să-l mângâi ca să pot să-i fac injecția, s-a ridicat brusc și s-a aruncat către mine să mă muște, să mă apuce de mână. Și atunci am renunțat. Imediat în mintea mea s-a mai adăugat un simptom și am spus soțului meu: dacă înainte nu știam ce să-i dau, acum știu ce remediu îi trebuie. Și am dat Brionia, i-a dat chiar în seara aceea 3 granule dizolvate, a doua zi a dat din nou,
Eu am plecat de acasă, dar la prânz l-am întrebat ce face porcul, ce s-a întâmplat cu el. O, porcul e bine, mănâncă, s-a ridicat, mănâncă și e vioi. Așa este. Sunt cazuri minunate și îți mulțumesc că ni le-ai spus. Acest caz susține faptul că homeopatia nu este efect placebo. Homeopatia are un efect minunat, uneori instantaneu în acute, dar are efect blând și pe termen lung în patologia cronică. Așa este. Iar animalele nu disimulează așa cum face omul. Uneori este mai ușor de tratat animalul decât Așa e, și copiii la fel. Deci faptul că copiii. remediile homeopate au efect la copii este un argument foarte solid în eficiența homeopatiei, nu? Așa este. Iar povestea ta, Sabina, seamănă foarte mult și cu povestea mea, pentru că eu am pus mâna pe cărțile de homeopatie văzând efectul remediului homeopatic pe copilul meu. Deci ai Și în vreau să... aceeași experiență. Da, da. Și ca să încheiem acest mini-interviu foarte frumos, te rog, dacă ai un mesaj pentru tinerii homeopați, pentru cei care ne ascultă, te rog să îl transmiți. Aș avea, în cei 10 ani mi-am dat seama, 10 ani de practică homeopatică, mi-am dat seama de multe lipsuri și unul dintre sfaturile mele ar fi să aibă curaj să trateze, să dea remedii homeopate, să trateze pe cât mai multe cazuri, pentru că fiecare caz, pe de o parte, este un stimulator pentru a învăța, un stimulator pentru a studia mai mult. Și ca o mică paranteză, nu ca o laudă, dar vă spun cum procedez eu de obicei. Dacă am un caz, citesc toate materiile medica pe care le am la îndemână, adică nu în întregime. Dacă găsesc un remediu sau mă orientez către un remediu, citesc acel remediu din mai multe materia medica. De multe ori, după ce dau remediu corect, mă întorc la materia medica și recitesc încă o dată pentru a-mi fixa noțiunile de la remediu prin prisma cazului. Este o ocazie foarte bună de a studia și o stimulare. Dacă nu ai cazuri, nu ești atras, adică nu că nu ești atras, nu ești tentat să citești. Ți se pare că nu ții minte, că o să uiți, dar pe cazul este o motivație. Un al doilea motiv pentru care trebuie să avem cazuri este ca homeopatia să se răspândească, să-i facem reclamă, în ghilimele, ca o terapie alternativă de mare finețe și adevărată. Adică e un mod de a o răspândi, de a răspândi vestea despre homeopatie, că există, că este benefică corpului și nu aduce, bineînțeles, efecte secundare nedorite. Un alt sfat ar fi ca homeopații, acolo unde este posibil, să discute și cu colegii lor medici alopați. Adică să colaboreze cu ei, dacă se poate. Ba chiar eu visez la momentul în care s-ar crea niște echipe multidisciplinare, formate din homeopat și specialiști pe un anumit domeniu. Pentru ca un caz să fie văzut de ambele părți. Visez la momentul acesta. Și din câte am înțeles, la spitalul în care lucrezi, ai început să primești invitații deseori în găsirea soluției terapeutice optime la pacienții internați. Da. Sunt cazuri la care sunt solicitată, adică să-mi spun părerea și să intervin cu completarea tratamentului alopat.
și s-a dovedit că are succes. Colegii mei au văzut, au fost încurajați, au cerut și pentru ei înșiși tratament pentru diverse probleme. Personalul din jur a aflat și el și a fost un lanț al slăbiciunii, este un lanț al slăbiciunilor în care homeopatia se extinde, își face reclamă și se extinde, se duce vestea despre ea că este benefică. Că este eficientă. Acolo unde se poate, ar trebui colaborat cu medicii alopați, poate la început o să fie reticenți, dar pe măsură ce văd rezultate, vor câștiga încredere. Totul e să avem curaj să vorbim despre asta. Exact. Și un ultim sfat ar fi ca să caute cărțile, toată lumea să caute cărțile profesorului Vitulcas, care sunt de o inestimabilă valoare și pe care le recitești totdeauna cu plăcere. Și descoperi de fiecare dată lucruri pe care le-ai uitat sau pe care nu le-ai observat, nu le-ai reținut. E un mod de a-ți îmbogăți bagajul și de a te dezvolta ca homeopat. Așa este, Sabina. Mulțumim foarte mult pentru timpul acordat, pentru ce ne-ai împărtășit, pentru mesajele frumoase de final și îți mărturisesc că de-abia aștept să citesc primele tale articole publicate și să te aud cu prezentări de caz la următoarele întâlniri la care particip și eu, mai ales la întâlnirile noastre locale din Timișoara, din cadrul grupului Asociației Medicale Tatiana Bratu din Timișoara. Și ca să închei într-un ton optimist, aș vrea să spun că există chiar și o pagină de Facebook cu numele de Librăria de Homeopatie Clasică în România, în care oricine poate să comande orice carte scrisă de domnul profesor George Vitulcas, tradusă în limba română. În plus, tot pe Facebook există pagina de homeopatie clasică în România, pagina de e-learning program în România și oricine dorește să se informeze despre homeopatia clasică, atât în România cât și în lume, poate să o facă și de pe platforma Vitulcas Homeopathic Community, care ne găzduiește și pe noi astăzi. Și cu asta eu vă mulțumesc și dacă v-a plăcut, vă rog să distribuiți și să ne scrieți un comentariu. La revedere! La revedere!